Haideți să plecăm în capul și să ne rugăm. Doamne, Tată drag, îți mulțumesc pentru ziua de astăzi. Pentru întâlnirea noastră din nou în locul acesta. Doamne, te rog frumos să te cobori în mijlocul nostru și să te atingi de fiecare dintre noi. Să ne cercetezi, ne îmbărbătezi, să ne luminezi mintea și inima. Doamne, vrem ca în mijlocul tuturor lucrurilor să fim cu adevărat ai Tăi. Bărbați și femei care Te iubim cu toată inima, care Te ascultăm, care Te slujim pe Tine și pe ceilalți oameni. Amin. Continuăm lectura noastră din Cartea Apocalipsa. Suntem în capitolul 8. În această seară citim de la versetul 6 la versetul 12. Primele 4 trâmbițe. Și cei 7 îngeri care aveau cele 7 trâmbițe s-au pregătit să sune din ele. Îngerul dintâi a sunat din trâmbiță și a venit grindină și foc amestecat cu sânge, care au fost aruncate pe pământ. Și a treia parte a pământului a fost ars. Și a treia parte din copaci au fost arși. Și toată iarba verde a fost arsă. Al doilea înger a sunat din trâmbiță. Și ceva ca un munte mare de foc aprins a fost aruncat în mare. Și a treia parte din mare s-a făcut sânge. Și a treia parte din făpturile care erau în mare și aveau viață au murit. Și a treia parte din corăbii au pierit. Al treilea înger a sunat din trâmbiță. Și a căzut din cer o stea mare care ardea ca o făclie. A căzut peste a treia parte din râuri și peste izvoarele apelor. Steaua se chema Pelin. Și a treia parte din ape s-au prefăcut în Pelin. Și mulți oameni au murit din pricina apelor, pentru că fuseseră făcute amare. Al patrulea înger a sunat din trâmbiță și a fost lovită a treia parte din soare și a treia parte din lună și a treia parte din stele, pentru ca a treia parte din ele să fie întunecată. Ziua să-și piardă a treia parte din lumina ei și noaptea de asemenea. Atât pentru această seară. Înainte de a ne uita în linii mari peste aceste 4 urgii, este de ajutor să ne aducem aminte câteva lucruri esențiale despre trâmbiță sau simbolul trâmbiței, așa cum este el folosit în Biblie. La ultima noastră întâlnire am trecut prin aceste 4 domenii în care trâmbița are ceva de spus. În Biblie, primul eveniment care așează trâmbița într-un loc foarte important este cucerirea Ierihonului. Poporul e gata să intre în țara promisă, în Canaan, și felul în care au primit porunci cu privire la cucerirea celei mai vechi așezări omenești din lume, Ierihonul, este neașteptat. Cu toții cunoaștem, nu? 6 zile aveau de făcut ceva. În fiecare zi trebuiau să dea înconjurul cetății, de 7 ori. În fruntea tuturor erau preoți cu trâmbițe. Dacă citiți ce se întâmplă în ultima zi, când sună trâmbița, zidurile cad.
este un gest simbolic ce vine și arată intervenția lui Dumnezeu pentru popor. Cel de-al doilea eveniment pe care îl întâlnim în Vechiul Testament, la care este folosită trâmbița, este înscăunarea regelui, a împăratului. Saul, David, Solomon și ceilalți, la înscăunarea împăratului, se aude acest semnal. Semnal care vine și are următorul înțeles. Dumnezeu a așezat pe cineva în fruntea poporului. Avem un rege nou. Cineva este investit cu autoritate de conducător în viața poporului lui Dumnezeu. A treia împrejurare în care este folosită trâmbița, situație de primejdie mare. Trâmbița este ca un semnal de alarmă. Vine și prevestește pedeapsa, judecata. De aceea este asociată cu chemarea la pocăință. Și, în ultimul rând, găsim trâmbița folosită la sărbători. La momentul în care se aduce jertfa. Ideea fiind ușor de distins, poporul este la închinare înaintea lui Dumnezeu și în momentul în care omul vine cu jertfa, se aude trâmbița. Toate lucrurile acestea, care vin unele peste altele, trebuie avute în vedere acum când, în această scrisoare profetică, de la un simbol major, simbolul sigiliului sau al peceții, se trece la un altul, al trâmbiței. Țineți minte, am avut 7 biserici, 7 peceți, acum 7 trâmbițe și în partea a doua a cărții vom avea 7 potire sau 7 vase. Așa cum am văzut lucrurile în privința bisericilor, iar apoi a peceților, la fel și în privința trâmbițelor. Cifra 7 ne constrânge să ținem pe toate împreună. Se descrie într-un mod întreg ceva. Așa a fost cu privire la biserică, cu privire la peceți, la fel acum cu privire la trâmbițe și va fi la fel cu privire la potire, la vase. Așa cum pecețile au venit primele una după cealaltă, la fel și cu trâmbițele. Vedeți, într-un spațiu foarte scurt, primele 4. Urmează apoi 2 și în capitolul 11 vine cea de-a 7-a. Ce spune asta? Ele sunt grupate cu un rost. Și putem vedea accentele care se pun. De aceea, primele 4 trâmbițe descriu dezastre naturale. Se întâmplă ceva rău cu lumea în care trăim. Cu pământul pe care îl locuim. Sunt afectate 4 sfere mari. Pământ, apă sărată, apă dulce și cer. Pământul, marea, râurile și văzduhul. Foarte important de subliniat că în dreptul fiecărei
urgii, pedepse, în dreptul fiecărei trâmbițe, să spune mereu și mereu un lucru. A treia parte. A treia parte. Țineți minte ce s-a spus cu privire la cei 4 călăreți? Ceva asemănător. Nu în sensul că o treime, ci un sfert. Ideea este asemănătoare. Poate chiar identică. Aceste nenorociri, dezastre naturale în cazul nostru, nu sunt decisive. Nu vin și nimicesc tot. Asta se va întâmpla la sfârșit. De aceea, în învățătura creștină este foarte important de accentuat lucrul acesta. Cerul și pământul ard când toate se termină. La sfârșitul tuturor lucrurilor. Abia după ce creația de acum se duce, putem vorbi de cea nouă. Dar despre lucrurile acestea în ultimele capitole ale acestei cărți. Avem aceste urgii, pedepse, din cauza păcatelor oamenilor. Dacă întoarcem la capitolul 9, ultimele versete ne oferă cheia. De ce necazurile acestea? Ascultați ce scrie, citesc începând cu versetul 20. Ceilalți oameni care n-au fost uciși de aceste urgii nu s-au pocăit de faptele mâinilor lor. Ca să nu se închine dracilor și idolilor de aur, de argint, de aramă, de piatră și de lemn, care nu pot nici să vadă, nici să audă, nici să umble. Nu s-au pocăit de uciderile lor, nici de vrăjitoriile lor, nici de curvia lor, nici de furtișagurile lor. Aceste pedepse, dezastre naturale, au această țintă ca omul să se întoarcă la Dumnezeu. Vedem că în mare parte acest lucru nu se întâmplă. Ceea ce vreau să luăm noi de aici este următorul lucru. Ori de câte ori auzim de un dezastru natural, este nevoie să-l ținem explicația lui într-un echilibru foarte înțelept. Noi locuim într-o lume căzută. Când se întâmplă o nenorocire, e ca un semnal de alarmă. Omul să se trezească. Vedem că cei mai mulți rămân mai departe împietriți. Dar aceasta este intenția. Noi plănuim să vorbim mai mult despre evangelizare în această toamnă, dar ideea principală va fi din nou și din nou aceasta. Cu cât înaintează omul în vârstă, aproape de fiecare dată, dacă are loc o întoarcere, întoarcerea aceea va fi aproape întotdeauna în mijlocul încercărilor. Cu cât omul crește, cu cât omul adună ani, inima lui pentru Dumnezeu se închide. Se împietrește. Motivul este foarte simplu. Dacă ești sănătos, harnic, crezi că poți tu. Cu cât înaintezi, aduni mai multă experiență de viață și te convingi mai tare de acest lucru. Toate astea se pot scutura bine la greu. Sunt și excepții. Când omul stă, judecă, evaluează, cântărește și își deschide inima. Da. Sau vede pe alții cum trăiesc și e mărturia lor.
Dar de regulă se ajunge la deschiderea inimii când se adaugă încercarea. De aceea avem lucrurile acestea aici. Nu pentru ca omul sau cel care citește să spună, Doamne, ce rău e Dumnezeu. Nu. Toate lucrurile acestea vin pentru ca omul să-și deschidă ochii și inima și mintea și să se întoarcă la Dumnezeu. Dar, așa cum am citit în capitolul 9, idolatria și toate celelalte rele menționate acolo înrobesc pe om. Și omul nu se lasă de ele. Le practică mai departe. Își continuă umblarea în ele. Acolo rămâne. Când le citim și auzim grindină, foc, sânge, imediat facem legătură. Întuneric. Acestea 4 ne fac să ne aducem aminte de alte urgii din Biblie. Urgii care au venit peste Egipt. Acolo avem mai multe. Aici sunt doar 4. Sunt cuplate între ele. Aluziile sunt amestecate. Dar ideea rămâne aceeași. Dumnezeu își arată puterea asupra Egiptului pentru a-și izbăvi poporul. Asta se întâmplă la Exod. De aici noi desprindem cea de-a doua idee. Dacă prima a fost, avem aceste trâmbițe și dezastrele anunțate de ele pentru ca oamenii să se pocăiască, cea de-a doua idee este, după urgii, Dumnezeu aduce izbăvirea. Așadar, întotdeauna când auzim de lucruri de acest fel, mintea trebuie să meargă în 2 direcții. Omul trebuie să se trezească. Iar cei care s-au trezit, cei care sunt în poporul lui Dumnezeu, să nu uite că după urgiile care au venit peste Egipt, au urmat ieșirea, izbăvirea, eliberarea, răscumpărarea din robie. La fel și cu noi. Biserica este noul Israel. După necazuri vine eliberarea. Eliberarea finală. Când citim trâmbița a 7-a, ajungem din nou la lucrurile asemănătoare pe care le-am avut pe cele a 6-a și a 7-a. Dumnezeu pe tron, închinarea din ceruri care vine și arată începutul împărăției Lui. La fel cu ceea ce spune Apostolul Pavel în 1 Corinteni, capitolul 15. Când toate trec în mâinile Tatălui și Dumnezeu ajunge să fie totul și toți. Nu uităm nicio clipă că această scrisoare profetică are misiune pastorală. Când o citești, ți se întărește credința. Ești întărit, îmbărbătat în umblarea pe calea lui Dumnezeu. Așadar, lucruri care vin și duc la distrugere nu sunt împrejurări în care Dumnezeu scapă lucrurile sub control. Nu. Ci sunt împrejurări care sunt intenționate să ducă la pocăință pentru cei care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Iar pentru cei care îl cunosc, sunt împrejurări care să le arate că sfârșitul
este aproape. Izbăvirea vine. Ca un preludiu la izbăvirea care urmează. Ca și cu pecețile, seria se întrerupe. Și așa avem și noi, dar astea sunt pentru întâlnirea noastră viitoare. Mesajul bulletinului, primul vai, al doilea vai, despre astea în întâlnirea noastră de săptămâna cealaltă. Dacă în privința primelor 4 avem întrebări. Căutați să comprim, pentru că avem de stat de vorbă în această seară, dar în același timp vreau să fie cât mai clar și mai bine. Sunt timpul ăsta de tăiut sau care ar fi? Localizarea lor în timp, da. Foarte greu de spus. Dar cu toate acestea, pentru că ele sunt una după alta, sunt grupate. Este corect să spunem că înainte de final avem o intensificare a lor. Dar nimicirea nu-i depinde. Numai o treime. Asta ce înseamnă? Că există o șansă. Pentru că vom ajunge la un anumit moment în carte în care avem un verset care spune așa, și sunt convins că îl știți. Cine este nedrept, o să fie nedrept mai departe. Când auzi lucrurile acestea, cine e sfânt, să se sfințească mai departe. Ce vrea să spună un astfel de text? Că vine o împrejurare în care te-ai pornit pe un drum și nu mai poți schimba. Te-ai dus pe cele rele, așa continui. Și de asemenea, în privința sfințirii. Dar până avem numai o pătrime, o treime din ce se distruge, există șansă. Treziți-vă. Întoarceți-vă. În acest fel, cu privire la localizare, da, suntem la cât de trâmbiță? Nu știu. Nu. Nu aș... Știu, da. Nimeni nu trebuie să meargă pe drumul acesta, că nimeni nu știe. Și nu avem niciun indiciu. Deși s-ar putea să fie persoane sau interpreți care caută să localizeze lucrurile, dar nu avem pe ce să ne bazăm o astfel de, așezare în timp. Întotdeauna această carte, datorită compoziției, epistolă, profeție, și au fost biserici care au primit-o. Întotdeauna când o citești, trebuie să rămâi la nivel, la orizontul pe care l-au avut ei. Pentru că altfel, noi citim o așa carte, care a fost trimisă la Sardes, Efes, Smirna și așa mai departe, noi o citim cu orizontul de la Chicago, nu? Sau de unde e fiecare cititor. Nu. De unde se uită Ioan, de acolo trebuie să ne uităm și noi. Ce a arătat Domnul lui în Patmos? De aceea, dacă sunteți interesați să citiți mai mult despre explicații, mai mult despre această carte, veți întâlni în literatura de specialitate această expresie. Orizontul din Patmos. Unde l-a pus Domnul pe Ioan, de unde i-a arătat lui Ioan lucrurile acestea, acolo trebuie să te pui și tu ca și cititor. Să vezi și tu din locul în care stă el.
Noi știm ce diferență mare este locația, nu? Într-un fel vezi orașul de la ultimul etaj și cu totul altfel vezi dacă te uiți pe geamul de la basement. Mare diferență. Mare diferență. La fel și cu ceea ce avem noi aici. De aceea, acum puțin anticipez, când ajungem la textul cu 1000 de ani, noi trebuie să rămânem în același loc ca Ioan. Și ne uităm, dar un așa text este la trecerea din lumea aceasta în lumea de dincolo. Între realități. Știm despre așa ceva, dar știm extraordinar de puțin. Dacă eu cred că mă pot urca pe un zgârie nori să văd mai mult decât a văzut Ioan, mă înșel. Că nu mi s-a dat. Eu trebuie să stau unde a stat el. Și de acolo să privesc. Vedeți că apare mereu și mereu. M-am uitat. Am văzut. Am auzit. De unde se uită el? Din locul în care stă el, acolo trebuie să stau și eu. Dar am mers înainte. Ajungem la acele texte. Dar aceste lucruri, aceste fapte argint, parcă nu s-au întâmplat în istorie, că o treime din pământ, din oameni să moară, o treime din oceane să facă sânge și așa mai departe. Acum, așa aș duce puțin, știu eu, interpretarea. Și noi știm că până acum, din istoria omenirii, cel mai sângeros eveniment pe care l-am experimentat a fost cel de-al doilea război mondial. Și ce urmează după, în următorii 30 de ani după. Numărul de morți este cel mai mare pe care l-a experimentat omenirea odată în secolul 20. Cel mai mare. Mao a omorât 50 de milioane, Stalin a omorât 25 de milioane, Hitler aproape 20, plus cei care au murit în război. Cifrele sunt uriașe. Nu au mai avut până atunci proporții așa de mari. Este asta o dovadă că, într-adevăr, pot muri o treime din oameni? Răspunsul este da. Se poate. Dar nu e dezastru natural. E lupta între oameni. Aici sunt dezastre naturale. Am avut în istorie situații în care, din cauza unor erupții vulcanice, a fost așa, ca la Hamurg în timpul zilei. N-a ținut mult, dar e posibil. Și sunt convins că știți de tot felul de studii făcute de oameni învățați care spun, da, dacă vulcanul nu știu care erupe, după puterea care o are, poate nimici o mare parte din tot ce mișcă pe Pământ. Dacă suntem loviți de cometa cutare sau de asteroidul cutare, da, murim toți. Cam așa ceva avem aici. Stea arzătoare care cade în mare. Sau care cade pe Pământ. Deci, lucrurile acestea le vedem ca fiind foarte posibile. Întrebarea esențială este, când au loc lucrurile acestea, oamenii își deschid inima și se întorc la Dumnezeu sau rămân mai departe împietriți și departe de El? Cartea spune, cei mai mulți rămân împietriți. Cei mai mulți rămân împietriți.
nu avem voie să uităm nicio clipă ceea ce am citit legat de una dintre peceți. Și cei care își spală hainele în sângele mielului, tot din necaz, și aceea, tot de la greu. Ce vreau să spun? În mijlocul durerii există oameni care fac ce trebuie. Da, uite, astea mi viața, astea mi faptele, mă pocăiesc de ele și Hristos mă spală de ele. Deci există mărturie în mijlocul durerii. Durerea nu-ți împietrește inima să spui gata, afară de Dumnezeu și dimpotrivă. De aceea, această carte are intenție pastorală. Când dezastru natural are loc, eu trebuie să mă pocăiesc și să nu uit că vine izbăvirea. Astea sunt împreună, legate aici. Dar aș spune, vedeți, un text scris în secolul I, de un pescar care era exilat, vorbește despre stea care cade în mare și mor atâția. Noi astăzi vedem că acest lucru este posibil. Cei mai învățați oameni ne spun asta.